Dacă ați observat în ultimul timp că aveți amorțeli de mâini, de picioare, dureri de cap, dureri de după cap, crampi în zona inimii, să știți că aveți un sistem circulator dereglat. Toți bărbații care au acest disconfort au și erecții slăbite. Bărbații care doresc să-și restabilească sistemul erectil, este necesar obligatoriu să urmeze tratament care restabilește sistemul circulator, deoarece calitatea sistemului erectil depinde în totalmente de calitatea sistemului circulator. Cu cât sistemul circulator este mai fluid, cu cât venile sunt mai elastice, cu atât fluxul de sânge are putere ca să producă erecție de lungă durată și de calitate. Dacă ai unul sau două disconforturi enumerate de mai sus, scrie-mi cât mai rapid aici în comentariu cuvântul erecție, pentru ca să-ți oferi și ție tratamentul pentru restabilirea sistemului circulator. Restabilind sistemul circulator, vei îmbunătăți calitatea sistemului erectil și vei putea menține din nou contacte de lungă durată și de calitate. Tot ce trebuie să faceți este necesar să-mi scrieți cuvântul erecție în comentarii.